Suntem ai Domnului, noi am fost răstigniți, dar acum în noi e cineva care ne ține și ăsta e Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Este Domnul nostru Iisus Hristos, mărit să fie Domnul. E important pentru fratele Geu și pentru mulți din locul acesta. Când femeile s-au dus la mormânt și au intrat în mormânt ele, nu că bărbații au stat la somn, că au avut somn de voie, că nu prea am înțeles pe nici ce-o făcut în dimineața asta, atunci, dimineața învierii, dar așa e câteodată. Parcă stăm în nepăsarea asta și ar vrea ca Duhul Sfânt să ne vorbească la minte în această zi. Și s-au dus femeile și dat în mormânt. Și după aia Domnul i-a zis un lucru. Auzi, Marie, duceți-vă la ucenicii mei și spuneți-le că să meargă în Galileea, dar nu uita un lucru, eu merg înaintea voastră. Oameni buni, de multe ori plecăm noi. Noi, și eu ce puțin am plecat și am spus, o fac și pe asta, o fac și pe asta la altă. Și dacă nu mi-a ieșit, m-am ambiționat și le-am făcut altfel. Și m-am dat cu capul de toate lucrurile și toți pereții și toate zidurile. Dar un copil al lui Dumnezeu, când Dumnezeu ia chip în el și când Domnul Iisus locuiește în viața lui, el nu mai spune, mâine dimineață mă scol și mă duc la lucru. Ăsta spune, dacă va voi Domnul dimineață, voi face și cu tare lucru. Dacă va voi Domnul care în mine, am să merg acolo și acolo. Titi spunea de cucuruz, să stai Titi liniștit, că el o să aibă cel mai fain cucuruz din bazna. Unii știți? Cel mai fain cucuruz din bazna, a tău o să fie. Dumnezeu să te binecuvânteze, pentru că Dumnezeu nu dă și ploaie. Cel care seamănă și cel care nu, că nu-s nimica. Este unul care face să crească și ăsta e Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Și mai spun un lucru, după aia cânt o strofă într-o cântare și un refren. Vă mai spun un lucru. Condiția mântuirii asta este. Nu e alta Biblie, vă spune și știți frații care predică Evanghelia. Cine crede și se botează, va fi? Altceva nu găsiți. Alții se iau din alte lucruri. Nu. Asta este condiția mântuirii. Dar, ca să fie mai clar, întreb. Când ai 6 săptămâni sau 8, ce crezi? Te ține nașul, nu? Nașa te ține în brață și te duci la altar. Și ce să întrebe? Întreabă părintele ce-o întreba, dar numai că nu te întreabă pe tine. Că întreabă nașa sau nașul. Biblia nu spune asta că nașul sau nașa. Fratele amintea că sub cer nu este dat un alt nume în care oamenii să găsească mântuirea. Decât un singur nume. Acesta este Cel care merită să fie înălțat și glorificat, care și-a întins mâinile de bunăvoie, este Domnul Iisus Hristos. Amin. Ca să crezi, trebuie să fii măcar adult. Să poți să crezi. Și să ajungi în cer. Dumnezeu să vă binecuvinteze și Dumnezeu o să ne dea multă credință. Acum vreau să cânt o cântare care îți pune un semn de întrebare în inima ta. Inima ta de pleci, prin harul Domnului să plec și eu. Dar știi ceva? Nu mă lasă Duhul Sfânt în față să nu întreb măcar o dată dacă cineva n-ar vrea să plece cu Domnul Iisus Hristos în familia Lui, în casa Lui și în inima și în viața Lui. Și cântarea asta spune așa. A bătut la ușa ta cineva, deschide, dar nu mai sta, nu lăsa să plece trist, poate niciodată. Mâna Lui la ușa ta n-are să mai bată. Când Dumnezeu s-a atins de viața mea, plângeam și plâng și acum și așa mi-e drag când pot să plâng, când simt pe Duhul Sfânt că mă cercetează. Dar plângeam într-o seară și spuneam, Doamne, ce har am avut să te oprești în dreptul porții mele. Ce har am avut, Doamne, să te oprești în dreptul casei mele. Să întinzi mâna și să spui, vreau să intru aici. Ce har mare! Puteai să te duci cu o stradă mai încolo, puteai să te duci cu o casă mai încolo, să mântuiești altă familie. Nu familia mea. Dar, Doamne, ce bine că te-ai oprit în dreptul casei mele. Și vă spun ceva. Nu e altă bucurie în casa ta și în casa mea decât asta. Să știi, chiar dacă ai numai un pahar de apă și îl bei, dar poți să stai lângă soția ta, poți să stai copilașul lângă tine. Sunt atâția oameni care au atâtea lucruri în viața asta. Oameni cu căști, cu apartamente, cu vile, cu ce vreți, dar nu au pace și fericire în familia ta, în familia lor. Cel mai mare har care poate să fie sub Domnul om este să-L aibă pe Dumnezeu în casă și familia asta să fie o familie unită și binecuvântată. Dumnezeu încă o dată să vă binecuvinteze. Și dacă n-ai avut pace până astăzi, dacă n-ai avut, eu știu, bucurie, dacă n-ai avut mulțumire în sufletul tău, ascultă-mă, încă Domnul e aici și vrea să intre în viața ta să aducă aceste binecuvântări. Când? Și am să pun o singură întrebare în ziua de astăzi. Dacă ar fi cineva dornic ca să coboare cerul în viața lui. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Amin. A bătut la ușa ta cineva. Deschide-la, nu mai sta.
nu lăsa să plece trist, poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată, mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Nu lăsa să plece trist, poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată, mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Haideți, ne ridicăm înaintea Domnului. De 37 de ani, de 39, de 50, de 60 de ani bate Domnul la inima ta și fiecare dimineață îți dă pâine, în fiecare dimineață îți dă apă, în fiecare zi îți dă lumină. Și bate Domnul și bate și te așteaptă și te așteptat. În dimineața aceasta eu vreau să întreb o singură dată dacă e cineva aici care își dă seama că până astăzi nu a avut cu cine să împărtășească problemele lui. Până astăzi nu a avut pe cineva aproape de el. Și o cântare care când spune așa, prieten bun, fi binecuvântat Iisuse, prieten bun. Și își dă seama că din ziua de astăzi are nevoie de acest prieten în viața lui să fie aproape de el. În timp ce refrenul, partea ultima, am să mai cânt o dată, dacă ești aici, am să te invit să vii lângă mine să ne rugăm în această dimineață. Nu-ți fie rușine. Nu-ți fie rușine că altă dată Satana a făcut ce-o cu tine. Mă duceam în biet și spuneam la Crâșmăriță, jos tot barul ăla aici la masă și toți care intrau, îi puneam la masă și nu mi-a fost rușine să-l ascult pe diavolul. Și am făcut toate măgările din lumea asta. Și acum să-mi fie rușine de cel care au așezat lumina și pacea în viața mea și în casa mea. Nu mi-e rușine! Trebuie să toate lucrurile și spun, mă duc pentru că vreau să vină Hristos în viața mea și în sufletul meu. Cânt ultima parte a versetului și dacă ești aici și vrei să scapi de rușine, vrei să scapi, eu știu, de lucrurile care până astăzi s-au adus, nu știu, s-au adus urăciune în viața ta. Vino, pentru că Domnul vrea să aducă viața în sufletul tău și în casa ta. Nu lăsa să plece trist, poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată, mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Vreau să vă spun un lucru și apoi să întreb și să ne rugăm. Fetița mea avea câțiva anișori atunci, începea să meargă pe picioare, începea să alege cuvintele mai bine și mi-aduc aminte că pentru prima dată m-a văzut băut în fața ei. Am intrat în apartament băut, cu țigara în mână și n-am să uit niciodată scena aceasta. S-a blocat când m-a văzut. S-a blocat. S-a aruncat la mine, s-o iau în brațe, mi-am deschis brațele, am luat-o în brațe. M-a prins pe după cap, așa, m-a luat după gât cu amândouă mâinile. A început să plângă și mi-a pus o întrebare. Tati, tu nu vrei să vii cu mine și cu mami în cer? N-am să niciodată scena aceasta. Și am zis, Denisa, cum să nu vreau, tati, să vin în cer cu tine și cu mami? Da, tati, dar mami mi-a spus că oamenii care fumează, oamenii care beau, oamenii care fac lucruri urâte nu vin în cer. Și tati, eu nu vreau să mă duc în cer fără tine. Tati, eu vreau să vii cu mine în cer. Tati, niciodată că am lăsat-o jos și m-am dus în camera altă și mi-am aruncat capul în palme și am început să plâng.
Și azi, Doamne, oare poți să faci ceva pentru mine? Poți să mă salvezi, că îmi doresc atât de mult să fiu în cer cu ei. Și astăzi, și mâine, și ieri, și alaltă ieri, în fiecare zi de atunci, nu pot să mai tac și mă ridic înaintea oamenilor și spun că singura fericire și bucurie pe care poți să o ai, chiar dacă ești bolnav, chiar dacă ești uitat de unul și de altul, este atunci când te pui cu genunchii jos acolo pe pământ și îți îndrepți ochii spre El, să știi că vine El lângă tine, că știi că vine El și te ajută și te scoate și te izbăvește, mărit să fie Domnul! N-am avut nicio situație din care Dumnezeu să nu mă scoate. Indiferent ce problemă a fost, Dumnezeu întotdeauna și-a arătat dragoste față de casa mea. Ascultă-mă bine, te întreb, mie nu mi-e rușine. Treaba nu-i tale.